Număr mare de amendamente. Cum doriți că sunt, nu știu, multe. Le susține fiecare? Le susțineți în bloc? Sau le citiți, le dați citire unul pentru toate și spuneți și le supuneți, sau îl supunem pe fiecare la vot? Cum doriți dumneavoastră? Băi, le susține fiecare și nu le supunem la vot. Pe fiecare atunci. Bun. Vă rog, domnul Lucaci, amendamentul... Eu te dau din ordine acum, le-am citit la mapă. Păi nu, vă dau cuvântul în ordine acum, dacă doriți. Dacă știți dumneavoastră în ce ordine să luați cuvântul, eu vă dau cuvântul, dacă nu vă supărați. Da, domnul Lucaci, un amendament, vă rog să-l citiți. Este în regulă. Amendamentul meu vine în sprijinul drumului, Vienului, care nu știe toată lumea, o investiție a Consiliului Județean și, din păcate, păstrând tradițiile de-a lungul timpului pe zona Păuliș-Pâncoda, știm foarte bine că la Gheoroc, în zi de duminică, zi în care aceste tradiții se țin în fiecare localitate pe timpul verii și a toamnei, da? Piață nu există. Să treci prin centrul Gheorocului și să vezi tot felul de persoane care își expun pe jos. Domnul Lucaci, v-aș ruga, am acceptat să citiți un memoriu. Vă rog să dați citire amendamentului. Da, nu l-am citit. Acum m-am uitat și eu și văd că nu citiți amendamentul. Am dorit pentru amenajarea unei piețe în comuna Gheoroc 80.000 de lei, care aș dori sau propun să revină din diminuarea sumei pentru electrificare de la Șacu. Da. Deci acesta este amendamentul dumneavoastră. Deci amendamentul propus de domnul Lucaci privind localitatea Gheoroc. Supun votului dumneavoastră acest amendament. Cine este pentru? Deci cu doar 13 voturi, amendamentul nu a fost adoptat. Împotrivă, abține. Deci nu a trecut acest amendament. Amendamentul, domnul Grigor. Solicit diminuarea sumei alocate municipiului Arad privind construirea piste de biciclete și realocarea sumei respective de 100.000 de Cominului Cultural și Starovăț în vederea consolidării și construirea acelui cadru. Da, mulțumesc. Cine este pentru acest amendament? Mulțumesc. Împotrivă. Deci doar cu 13 voturi acest amendament a fost respins. Nu, având doar cu 13 voturi pentru, amendamentul a fost respins. Hai să trecem cu început. Domnul președinte. Haideți să le citim toate, că tot 13 rămânem să votăm. Atunci avem aici domnul Sulincean, 1, 2, după care domnul Tripa, domnul Tripa, domnul Tripa, domnul Tripa, Damian, Savău, Petru Moț și Petru Moț. Citește... Păi nu, dumneavoastră nu vor să le citesc eu. Da, dacă vreți, vă facem plăcerea asta. Eram interesant. Vă rog să le citiți dumneavoastră, sunt chiar... Nu sunt doar interesante, domnul vicepreședinte, sunt lucruri care ajută cetățenii acestui județ. Nu sunt doar lucruri interesante. Deci nu am venit ca să vorbim sau să facem bașcălemul de cel. Da. Domnul Grigor, vă rog, domnul Țolea. Cine din consilierii PSD dorește să citească, să dea citire acestor amendamente, chiar făcând un rezumat al lor, dacă doriți așa să nu fie. Nu, știi fiecare să citim fiecare. Domnul Parpală propusese altceva. Bun. Atunci citiți-le, vă rog, fiecare. Domnul Sulincean. Solicit diminuarea sumei alocate cu localității Covăsânți cu suma de 150.000 de lei și realocarea ei la utilități la școala gimnazială Fântânele. Cine este pentru acest amendament? 13 voturi pentru, insuficiente ca să fie adoptat. Domnul Marius Sulincean, amendamentul privind Moneasa. Dar solicit realocarea sumei de 450.000 de lei de la municipiul Arad de la pistă de biciclete pentru Cămin Cultural Moneasa. Cine este pentru?
Mulțumesc. 13 voturi pentru, împotrivă, abțineri. Cu 13 voturi, doar cu 13 voturi n-a putut fi adoptat acest amendament. Domnul Tripa. Am 4 amendamente. Da, vă rog să le citiți toate. Solicit diminuarea sumei alocate localității Săblan, menționate în anexa numărul 2 la hotărâre, punctul 74, prin relocarea sumei de 150.000 de lei, prevăzută pentru proiectul canalizare menajeră localitatea Săblan, pentru finanțarea obiectivului ambientale străzi urbane de orașul Inel. Da, doriți să le susțineți toate și le supunem pe rândul care la fost sau fiecare? Eu vă propun atunci să votăm acest amendament, dacă pe rând, cum le-ați, da? Cine este pentru amendamentul lui domnul Tripa? 13. Insuficient pentru a fi adoptat. Solicit diminuarea sumei alocate localității Frumușeni, menționată în anexa numărul 2 la hotărâre, punctul 33, pentru relocarea sumei de 100.000 de lei, prevăzută pentru proiectul asfaltare străzi Aluniș Frumușeni și alocarea sumei respective pentru finanțarea proiectului încălzire Școală Generală Dieci. Cine este pentru? Doar 13 voturi pentru. Amendamentul a fost respins. Da, vă rog. Solicit diminuarea sumei alocate localității Livada, menționate în anexa numărul 2, la hotărâre punctul 42, prin relocarea sumei de 100.000 de lei, prevăzută pentru proiectul finalizare cuvânt cultural, pentru finanțarea obiectivului lucrări de reparații la Școala Generală Coșeni. Cine este pentru? 13 voturi pentru, împotriva, abțineri. Doar cu 13 voturi nu a fost admis nici acest amendament. Următorul, vă rog. Solicit diminuarea sumei alocate localității Șagu, menționate în anexa numărul 2, la hotărâre punctul 58, prin relocarea sumei de 200.000 de lei, prevăzută pentru proiectul modernizare stradă și pentru finanțarea obiectivului amenajare apă potabilă, satul Laz, Comuna Deza. Cine este pentru? Mulțumesc. 13 voturi pentru, împotriva, abțineri, doar cu 13 voturi. Amendamentul a fost... Nu am spus cu 13 voturi, doar cu 13 voturi, amendamentul nu a fost admis. Da, și cine s-a abținut? Mai contează cine s-a abținut. Se contabilizează abținerile la vot împotrivă. Toată lumea s-a abținut. Dar am întrebat, împotriva abținere, toată lumea abține. Ce? Bun, vă... Bine, vă rog, domnul consilier, să... E drept să votezi. E drept să votezi, nu e obligație. Normal. Dar... Nici nu participi la vot. Bine, dar ai obligația să-ți exprime opțiunea. Dacă vreau sau nu. Dacă vreau, domnul coleg. Vă rog să nu facem o dezbatere pe tema aceasta. Fiecare votează cum îl... Domnul Damian. Deci, domnul Tripa a epuizat amendamentele. Domnul Damian. Da, bună ziua. Solicit diminuarea sumei alocate localității Curtici, menționate la anexa 2, în hotărâre 3, cu relocarea sumei de 200.000 prevăzută pentru proiectul reabilitare trotuare cu avere și alocarea sumei respective pentru finanțarea obiectivului de electrificare cartier nou de locuințe în localitatea Macea. Cine este pentru? Mulțumesc. 13 voturi pentru, insuficiente pentru a fi admis ca și amendament. Împotrivă, abțineri. Mulțumesc. Al doilea amendament al domnului Damian. Solicit diminuarea sumei alocate localității Sebiș prin relocarea sumei cu 200.000 prevăzută pentru proiectul Casă de Cultură și alocarea sumei respective pentru finanțarea obiective asfaltare străzi Comuna Deza. Cine este pentru? 13 voturi pentru, insuficiente ca amendamentul să fie admis. Abține, împotrivă. Următorul amendament, domnul Gheorghe Săbău. Solicit diminuarea sumei alocate localității Secuțiciu în sumă de 150.000 lei și realocarea acestei sume finanțării obiectivului reabilitare cuvânt cultural de pe raza localității Vladimirescu. Cine este pentru acest amendament? 13 voturi pentru, abține, toată lumea abține. Mulțumesc, insuficiente voturile pentru a fi admis ca și amendament. Amendamentul pentru mod, domnul consilier pentru mod. Vă rog, aveți
Trei amendamente. Vă rog să le citiți și fără să vă mai dau de fiecare dată. Primul amendament solicită diminuarea sumei alocate orașului Nădrac, respectiv suma de 200.000 lei, de la proiectul reabilitare Ștran și alocarea acestei sume pentru finanțarea obiectivului amenajare piste de biciclete pe rata orașului Chișinău-Criș. Este primul amendament. Al doilea, solicită diminuarea sumei alocate Comunei Șiria, menționată în anexa 2 la hotărâre, prin alocarea sumei de 150.000 lei, prevăzută pentru amenajare Parc Central Șiria și alocarea sumei respective pentru finanțarea obiectivului reabilitării grupului sociale de așteptări din Comuna Hălmăgel. Iar al treilea, solicită diminuarea sumei alocate orașului Bogota prin relocarea sumei de 250.000 lei, din total de 450.000 lei, prevăzută pentru proiectul amenajarea piste de biciclete și alocarea respectivei sume pentru finanțarea două obiective din Comuna Socodor, respectiv sistem de canalizare și stație ecorare în Comuna Socodor, de doar 200.000 lei și extindere, modernizare, dispensar medical, 50.000 lei. Mulțumesc. Da, deci pentru primul amendament susținut de domnul consilier Moț, cine este pentru? Mulțumesc, 13 voturi pentru, insuficiente, abțineri, împotrivă, deci doar cu 13 voturi nu s-a putut adopta. Al doilea amendament susținut de domnul Moț, cine este pentru? Tot 13 voturi pentru, abțineri, împotrivă, deci cu doar 13 voturi nu a putut fi adoptat. Al treilea amendament, vă rog, cine este pentru? 13 voturi, abțineri, toți abțineri, deci mulțumesc, n-a putut fi adoptat nici acest amendament. Mai sunt două amendamente ale domnului Perecheatu. Dacă aceste amendamente le susține cineva sau fac eu o scurtă prezentare și spune la vot ca să nu mai pierdem. Deci este vorba de alocarea unei sume pentru localitatea Șofronea, diminuând suma de la localitatea Hălmagiu cu 200.000, primul amendament. Și al doilea amendament este cel privind diminuarea sumei alocate localității Secusigiu și alocarea pentru Comuna Vladimirescu. Pentru primul amendament, cu o sumă de 150.000 la Secusigiu. Cine este pentru primul amendament al domnului Perecheatu? 13 voturi, abțineri, mulțumesc. Deci cu restul abțineri și doar 13 voturi pentru n-a fost adoptat. Al doilea amendament al domnului Perecheatu, cine este pentru? Mulțumesc. 13 voturi, abțineri. Mulțumesc, abțineri, împotrivă nu mai e cazul. Mulțumesc. Deci, dacă mai sunt amendamente. Domnule președinte, deci așa, am dat și un amendament. Este vorba despre primăria Brazii și anume suplimentarea programului pentru proiectul modernizare străzii Comuna Brazii. Aș vrea să menționez pentru primăria Brazii are o datorie încă din mandatul trecut de peste 3 miliarde de lei. Mulțumesc. Cine este pentru acest amendament? Mulțumesc. În unanimitate adoptat. Pentru că amendamentele au fost parcurse, supun votului dumneavoastră punctul 7 cu aceste amendamente, cu cele două amendamente incluse în interiorul proiectului de hotărâre. Cele două amendamente adoptate. Da? Deci cine este pentru? Mulțumesc. Vă rog să numărați. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotrivă? 10 voturi împotrivă, dacă sper să nu greșesc. Nu, 10 nu. Domnul a votat pentru. Deci 10 voturi împotrivă și cu restul voturilor pentru, abțineri nu mai e cazul, că nu mai este doar. Deci, proiectul de hotărâre de la punctul 7 a fost adoptat. Astăzi, în prima ședință ordinară a Consiliului Județean din acest an, s-au adoptat proiectele de hotărâri privind alocările bugetare atât pentru funcționarea Consiliului Județean, a instituțiilor subordonate, cât și pentru unitățile administrative de pe teritoriul județului Arad. Cu siguranță ne-am fi dorit să fie mai mulți bani care să-i repartizăm, dar trebuie să menționăm faptul că pentru prima dată după foarte mulți ani, printr-o ordonanță 103, Guvernul României ia din banii comunităților locale
Consiliul Județean Arad este obligat în acest an să plătească 12.840.000 de lei pentru partea de ajutor pentru persoanele cu handicap, pentru Direcția de Protecție a Copilului și pentru plata unor sume câștigate de profesorii din unitățile din învățământ special în instanță, obligații care până acum erau achitate de Guvernul României. Cu această sumă pe care Consiliul Județean o plătește în acest an înspre obiectivele menționate, puteam să construim o nouă clădire de secție de boli infecțioase la Spitalul Județean. Cu siguranță înseamnă exact costul secțiilor TBC ale Spitalului Județean, cu siguranță înseamnă echivalentul banilor de reabilitare a drumului Arad-Șiria. Iată cum, printr-o ordonanță de urgență, Guvernul diminuează capacitatea administrativă a județului și a primăriilor din județul Arad. În ceea ce privește propunerea Ministrului Sănătății în legătură cu plătirea salariilor medicilor din bugetul Consiliului Județean, și-ar permite instituția așa ceva? În primul rând, Ministerul Sănătății să-și atingă obiectivele legate de finanțarea corectă a sistemului de sănătate, să-și îndeplinească obligațiile de a participa la investițiile din Spitalul Județean, investiții care până acum Consiliul Județean le-a susținut din resurse proprie, fără ca să primească de la Guvernul României absolut niciun leu, iar cu cele menționate anterior, și anume cu diminuarea bugetului propriu al Consiliului Județean printr-o subtilitate legislativă, nu cred că Consiliile Județene au capacitatea să susțină și salariile medicilor, obligație care ar revine în exclusivitate Guvernului României.